Și îmi lovește din nou cu această superbitate de rochii. Mini haul de pe Shein și avem iarăși două rochii absolut superbe. Și încep cu acest compleu pe roșu pe care l-am avut deja pe mine și vi-l arăt așa. Oricum o să vă atașez poza aici să vedeți cum arată pe site și cum arată ce vă arăt eu aici. Mi-am luat compleul ăsta care e cu tricoul ăsta scurt și pantalonii ăștia scurți. Tricoul ăsta pe alb simplu care are detaliile astea aici și mi-a plăcut tare, tare mult. Așa simplu, destul de lung. După care mi-am luat tot așa un tricou destul de lung, doar că pe gri și vedeți și voi cum arată. Mi-a plăcut tare mult modelul și mi-am luat și eu. Și îmi lovește din nou cu această superbitate de rochie, deci e superbă. Uitați și voi, Doamne, ce culoare frumoasă are. Îi absolut superbă, așa arată și în spate. În spate vine cu fermoar, e lungă și, Doamne, o ador. Uitați și voi ce frumoasă e. Și încă o superbitate de rochie care nu mă așteptam să fie așa frumoasă, e asta, eu am probat-o deja, doar că am uitat să fac poză. Și vine așa neagră simplă, e crepată pe picior, e neagră, aici are ca un fel normal de corset. Aici se leagă, aici are fermoar. Uitați și voi. Superbă, superbă, superbă. Elegantă, n-are rost. Un material foarte bun, deci foarte bun materialul. Și mi-am mai luat această pereche de ochelari care văd că au amprente deja, acum am pus mâna pe ei. În fine, perechea asta de ochelari. Foarte fain și ochelarii. Și oricum o să vă las aici un cod de reducere. Dacă vreți să dați comandă de ceva, să folosiți codul meu că veți beneficia de reducere. Și de ce nu? Orice reducere e binevenită. Și vedeți că am pe profil la mine mai multe videoclipuri cu mai multe hăinuțe, mai multe rochii, mai multe haul-uri. În general sunt fixate la mine pe pagină. Vă pup și nu uitați să-mi dați un like, un follow și un comentariu. Pupicei!